la 2 lei, ia 10-20 de tricouri, le lasă la 2 lei tricou și atunci merge la imprimerie, la tipizat, sunt imprimante și cât poate să fie 2 lei și ăla îți pune pe calculator ce logotip vrei, ce vrei pe el. Bă, poți să pui Michael Jordan, Adidas, Fila, Puma, Nike, Reebok, Fubo, ceva, știi? Și atunci zice, îți place asta, cum ți-o fac? Asta, pun, click, ok, pune tricou și gata. Fila, Jack and Jones sau, știi? Tu crezi că el dă 130 de euro pe un tricou în România, când el își bătea copila și o tras-o de păr și o dat peste față? De pizda lui l-a scos afară. Vezi că m-am săturat de tine, nu te mai suport. Du-te la măta în Oltenița. Și acum jepcarul, el stă la casă, pe oriunde poate. La un prieten, pe la altul. Da. El are casa lui în București. De ce nu face live de acasă? Din pat. Imprimă, fraților. Să știi. Până și moaca aia lui e fake. Are moaca aia lui de cerut pumni. Mamă, ce l-aș bate. Exact, ignor. El e foarte... Așa, am uitat. Vedeți că mașina aia nu e a lui Bean Level. Ăla e a lui PSD-istul. Deci mașina aia a lui PSD-istul. Să știți. Și PSD-istul l-a băgat la Uber. Să știți. Deci și PSD-istul care lucră pe Uber și el. 2. Și când el stă aici, e PSD-istul pe Uber. Dar nu e a lui mașina.